Ciorba de cartofi de post nu are secrete. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să vă prezint o rețetică de ciorbă de cartofi într-un stil pentru prietenii mei gurmanzi care au un stil de viață vegan, cu foarte puține ingrediente și cu un gust incredibil. Și o să vă arăt cum să o adaptați la gustul vostru. Urmăriți-mă cu atenție până la sfârșit. Nu vă mai rețin că poate aveți treabă. Încep rețeta. Avem nevoie de foarte puține ingrediente. Ingredientul principal este cartoful. Ce am făcut? Am luat cartofii, i-am curățat după cum vedeți, i-am tăiat în cubulețe mai mici sau mai mari după gustul vostru, i-am spălat și aici îi găsiți, îi aveți în apă. Alt ingredient ce mai folosim, ceapa. O ceapă mare sau două mai mici, în jur de 250-300 de grame de ceapă. Zarzavaturi. Eu folosesc un morcov și o rădăcină de pătrunjel sau păstrânac, ce aveți la îndemână. Pentru acreală, o să vorbim mai pe parcursul acestei rețete, borș, zeamă de varză dacă aveți zeamă de varză, sau dacă nu, oțet sau lămâie, sare de lămâie. Eu aici o să folosesc, special ca să vă arăt, o conservă de roșii, un borcan de roșii, dacă ați văzut cum am pus eu roșiile astă vară, să vedeți cum face acest borcan, clac, și ce bunătate scoatem aici. Puțin bulion, folosesc o linguriță de boia dulce și verdeața. Despre verdeață nu vă spun nimic, pentru că o să vorbim pe parcursul acestui video, să vedeți ce verdeață merge bine la această ciorbă și ce nu merge. Îmi cer permisiunea să mă lăsați să-mi tai ceapa în cubulețe mici și zarzavatul în cubulețe mici și trecem imediat să începem rețeta. Ceapa tăiată mărunt. Ia uitați, zarzavaturile, eu am pus morcov și albitură, dar nu puteți să puneți doar morcov, puteți să le radeți sau să le tăiați așa în cubulețe cum le-am tăiat. Eu le-am tăiat ca să vedem ceva în ciorbică. Uitați-vă ce ingrediente puține avem și ce ciorbică bună o să scoatem. Aprinderea gazul și adaug puțin ulei aici în oala noastră. Puțin, nu mult. Ce vreau să vă spun, cei care evitați prăjeala nu trebuie să le prăjiți neapărat. Puteți să le nebușiți puțin sau să le puneți direct la fiert. Eu le trec puțin prin ulei. Când uleiul s-a încins, iau ceapa și o adăugăm aici. Doar ce am pus ceapa și adaug și zarzavaturile. Și le amestecăm așa să împrietenească între ele. Ia uitați ce zice. Soro ceapă, ce faci, tată? Ești aici cu mine. Ia uitați ce frumos. Să vedeți cu puțină dragoste în plus ce gust dăm acestei ciorbe simple, care este o ciorbă de post, o ciorbă de cartofi de post fără carne, o ciorbă pentru prietenii mei gurmanzi care au un stil de viață vegan. Și o să scoatem ceva excelent. Imediat o să vorbim despre verdeață și celelalte lucruri. Am pus foarte puțin ulei și le las așa să nebușească puțin în ulei. Dacă nu, îi puneți de la început puțină apă și le lăsăm să nebușească. Acum au trecut aproximativ 2 minute de când sunt aici. Ele s-au împrietenit, deja s-au înfrățit. Eu ce fac? Îmi iau o strecurătoare și strecor cartofii. Cartofiorii mei au fost bine spălați în 2 ape. Și acum, după ce văd că ceapa și-a schimbat ușor culoarea și tot, adaug cartofii, puțină apă fiartă, puțin așa. Și le las să împrietenească și cu cartofiorul, să zică, frate cartof, bine ai venit la noi acasă. Adăugăm o linguriță generoasă de boia de ardei dulce. Dacă vă place picant, puteți să puneți. Uite, pot să-i mai adaug puțin, le amestec și acum, înainte să se ardă boiaua dulce, adaug apă fierbinte, să nu oprim fierberea, vedeți? Și dăm și gazul mai tare. Nu punem prea multă apă, deoarece o să o acrim cu zeamă de varză sau borș. În cazul în care vreți să o acriți cu oțet sau lămâie la sfârșit, puteți să-i puneți de la început mai multă apă. Început să fiarbă cartofiorii noștri. Acum ce facem? Îi acoperim, îi lăsăm la un foc moderat, 15-20 de minute, după aia continuăm cu celelalte ingrediente, timp în care voi rămâneți cu mine să vă explic. Nici nu opri, te rog frumos, ca să le explic la prietenii mei gurmanzi. Verdeața. Ce merge la acești cartofiori, la această ciorbă de cartofi? La această ciorbică de cartofi merge verdeață în felul următor. Câte bordei, atâtea obicei, depinde de zonă. Dacă vreți să puneți mărar, puteți să-i puneți mărar. Dacă vreți să-i puneți pătrunjel, puteți să-i puneți pătrunjel. Leuștean merge leuștean. Tarhon merge tarhon. Doar că eu cu tarhonul nu prea mă împac și în zona mea la tarhonul mâncam doar la ciorba de fasole. Nu zic că n-ar merge și aici. Și astăzi ce o să folosesc eu? Momentul culminant. Eu am aici o mână mică de pătrunjel și acum mă duc în grădină și să vedeți, după 3 ani de zile care mă chinui să prind leuștean în Spania, s-a prins, vara asta mi-a mers bine și acum suntem la sfârșitul toamnei, să vedeți ce leuștean am eu în grădină. Mă duc să-l culeg și l aduc să-l tai. Haideți să vedeți. Rup ăsta mai frumos, așa. 1, 2. Hai, mai rup una să avem acasă pentru ciorbică. Ciorbica de cartofi. Ia uita-l-ai! Are un miros incredibil. Mie nu vine să cred că a rezistat toată vara la căldurile care le avem noi aici și am leuștean la mine în curte. Sper că la anul să am din ce în ce mai mult. Acum o să-l toc mărunt și îl las pregătit pentru la sfârșit. Gata, am pus leușteanul aici, îmi pun și pătrunjelul, le amestec pe amândouă și le las aici. Și trecem la punctul următor, care este foarte important, un punct de dezbatere aici, cu ce acrim ciorba de fasole. Că se bine să crește cu zeamă de varză. Bun, se crește cu zeamă de varză. De fasole?
Pardon, ciorba de cartofi. Se crește cu zeamă de varză, ciorba de cartofi este foarte bună, dar ce facem vara când avem când avem zeamă de varză și vrem să o acrim? Borșul este cea mai bună variantă în cazul în care nu avem zeamă de varză. Deci eu am acum și zeamă de varză, dar este din comerț și nu vreau să o folosesc. Vă rog frumos să vedeți cum pun varza la murat, cea mai bună zeamă de varză pe care puteți să o faceți acasă. Mi-am făcut reclamă pe merit. Și vă spun ceva, astăzi o să încep cu borș și ca să nu mă mai certați că uit mereu vorbă lungă cum sunt eu, o pun aici și borșul îl fierbem separat. Eu am aici 500 de ml și o să mai adaug puțin. Și acum eu o să folosesc special, această conservă. Te rog să asculte prietenii mei gurmanzi în direct, să văd dacă pot direct. Un miros incredibil, nu pot să-l scot în imagini. În momentul când gustul și mirosul iese în imagini, câștigăm toți, prietenii mei gurmanzi, că atunci nu mai stăm că am pus de aia și a ieșit. O să câștigăm toți în acel moment. Este conservica mea de roșii, căutați cum să pun roșiile la borcan Sebi și o să vedeți. O să folosesc roșii la borcan, special pentru această rețetă, dacă nu tăiați roșii și le folosiți. Și vă arăt și o variantă cu puțin bulion, cum puteți să faceți cu bulion, să-i dați un gust. Încă ceva, cu sarea. Eu am pus puțină sare la început, dar dacă folosiți zeamă de varză, nu puneți multă sare, deoarece zeama de varză este sărată. Depinde cu ce o acriți. Dacă puneți lămâie, oțet, puteți să-i puneți sarea la punct și piperul imediat. Ne mai rămân câteva minute și începem să dregem această ciorbică. Eu nu vreau să vă spun timpul, cât timp l-ai lăsat, pentru că aici cartoful depinde cât de mare l-ați tăiat, cum l-ați tăiat. Scoateți un cartofior și îl probați. Vedeți? Borșul, filmează la aici, te rog, a fiert separat, îl lăsăm aici. Iau roșiile și le adaug peste ciorba de cartofi. Puțin piper proaspăt măcinat. Voi îl adăugați după gust. Îi adaug borșul, să aveți grijă, borș sau zeamă de varză, îl puneți după gustul vostru. Eu niciodată nu îl pun pe tot, depinde cât de acru este, punem mai mult sau mai puțin. Este opțional, dar eu vă mai arăt ceva până începe să fiarbă pentru un gust mai bun. Cu ce puteți să o îmbunătățim? Iau o tigaie și o pun la foc. Adaug puțin ulei. Când uleiul s-a încins, îi adăugăm bulion. Eu am pus roșii, dacă nu, puneți mai mult bulion. Luăm puțină ciorbă și stingem acest bulion. Filmează aici, te rog. Ia uite. Și acum, vedeți, l-am lăsat câteva secunde, acum îl luăm și îl adăugăm peste ciorba noastră. Aoleu, Sebastiane, iar ai lovit-o, tati. Mie-mi place să-mi dedic timpul necesar la orice mâncare ca să scot ceva bun, să pun dragoste, să-i scoatem tot ce e mai bun din aceste 3-4 ingrediente pe care le-am folosit noi aici. În momentul să o probăm de sare, de piper, de acreală, de tot ce are nevoie, acreala în punct, în cazul meu mai trebuie puțină sare, îi adaug puțin piper, după gustul meu așa piper. O dau jos de la foc și îi adaug verdeața, în cazul meu pătrunjel și leuștean proaspăt. Voi adăugați după gust și după posibilități. Și a venit momentul cel mai așteptat. Mi-au prima oară cartofiorul așa frumos și îl tăiem. Vedeți? Lingura trebuie să intre în el foarte ușor, dar să nu se sfărâme. Îmi iau puțin așa și cu roșioară. Deci fără dinți, doar pe cerul gurii s-a topit cartoful în gură. Gustul de acreală perfect, sarea perfectă. Dacă vreți un ușor gust de picant și verdeața, după gustul vostru. Mărar, pătrunjel, leuștean, tarhon, tot ce vreți voi. Prietenii mei gurmanzi, astăzi iar am mâncat bine, ieftin, fără carne și foarte sănătos. Oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți, nu uitați și ne vedem într-un nou video. Bye bye, urmăriți la Sebi Acasă, TikTok, Instagram și Facebook. Ciao, ciao!